eu, fraților, ce mai faceți? Eu bine, sunt aici cu Ștefan. Salut. O să mă joc cu un prieten pe nume Zăpă. Zăpă, Citu. Zaps. Citu. Hai dacă de ready. Ia, acum am văzut că se poate. Eu că și el are de Sprout. Interesant. Sau pe ăsta. Ok. Am mai zăpăcitule. Zăpadă. Zaps. Și o să vă arăt și în ce club sunt. Ok. Deci. Așteaptă pe tine. Că știe că este nab. Cum să nu mă... Da, dar asta e problema cu Bibi, că dă bine la popiere. Da. În fine, nu știu, m-am pus și o ultimata aia proastă acolo și mor mereu. Asta e. Asta este, mă băiete. Da, te așteaptă pe tine acolo, că el nu se prea descurcă. Să și stăm și noi aici. Înțelege? Mă. Bă, de Bibi aia nu mai moare niciodată, să moară și pe la. Lumea viață, Bibi, rău. Wow, le bădai de maicule. Da, și pe mine, că what the heck? Mor. Ei, băiatul meu! Acum joc eu? Ok, m-am luat tokenurile. Ești nebun. Ok, fraților, acum eu o să-mi deie, de exemplu, o să-mi deie ăsta, Big Box-ul de aici, de la Trophy Road. Ok, și te filmul tău. Desigur, salut oameni buni. Îmi iau, ce să-mi iau? Să beau niște apă. Desigur, ce să mi-l iau? Hai să mi-l iau pe... Ne, nu boc. Ce ziceți dumneavoastră de... Cineva care îmi place mie foarte mult. Ne, cam nab, da? Îl felicitez pe acest băiat și... I'm ready! Hai să începem. Începem. Un pic de răbdare. Bang, bang, bang! Zaps. Interesant, nu? Hai mă, Zaps, dă odată, bă, dai odată. Uai. În sfârșit, o da și Zaps acum. Nu știu ce i-o dat atât. Păi. Bun. Da. Așteptăm un pic. E pe ducă. Ce tu, mă? Zapsul ăla. A, da. Face.
Zapsui n-am, ce să fac? Calda bătaie, bun. Să-i dau un bice. Hai mă, Zaps, ce cauți aici? Că tu stai aici degeaba. Hai bă, Zaps! Wow. Ce cu cine e? Hai. Stop. Uite, mata! Hai! Fugi! Bă, pai. Bă, de ce este așa de N-am ce să fac, oameni buni. Dar măcar am câștigat un trofeu. Am exit. Interesant, nu m-am prea descurcat cu acest băiat, din păcate. Dar hai să vedem. Pe ce alegem noi? Pentru că eu loc mereu cu alt jucător și îl voi juca pe... Sau nu. Eu vreau să joc cu... Tanteata. Cum să nu joc? Și am ready, bă. Hai joc. Că să-mi bau, da, mă, hai, bă, Zaps. Acum. Am pierdut prea mult. Hai, Zaps. Bă, Zaps-i cu Piper. La distanță îi dă. Apă aici cu făul nostru. Stai ce tu fiți. Spang. Dau și una și am luat un diamant. Bă, mișcă-te de aici, bă, că vine gazul. Mă uite aici pe capete. Zbang. S-a dus echipă. Hai, Zaps, mișcă-te. Pot să zic că pe echipa mea nu face absolut nimic și ăștia și-o moară aici. Vreau și eu să mă pe cineva. Vreau killing. Bă, ce faci? Te duci că te gab, nu? Bă, frate, hai vino cu mine. Zaps, bă, Zaps. Soaleu. Zaps, bă, Zaps. Vino. Bă, e bine dacă stăm grupa, sunteți? Nu cred. Mam. Bravo, Zaps. Trofee și e chiar foarte bine. Bang. Hai, exit. Și mai aleg un alt. Te-ai dat deja ready? De-ai găbit? Mai joacă cineva pe ea, dar asta este, mai băiete. Așteptăm. Ok, fraților, acum o să mă joc și eu. Da. Da. Sănătate. Eu îi dăm level. Bă, eu zic să nu mai inviți pe Zav, invită pe altcineva. Și să vreau să vă arăt și în clubul care sunt. Se numește Certej Family. Aici, forță. Și eu sunt în grupul lui. Dar sunt în Fabiu și Lupi. Ok. Le dăm bice. Dacă joacă asta, ok? Rudolf. Doi video. Asta de Rudolf. Oh, fuck. Ascultați, fraților. Nu, oameni buni, chiar nu îmi arde. Ok, nu pare rău. Scuzați. Asta este. Ne mai încurcăm și noi. Bang, zap.
Ok. Bang, Mai târziu o să vreau să fac un motovlog cu prietenul meu Ștefan, verișorul. Desigur că suntem veri aici ca frații. O să facem un motovlog. Bum, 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 bum. Ăla-i. Hai. Bă, dacă asta e problema, cred că dă bine apropiezi bang, ultimat. Ce la apropiere, mă, la depărtare. În depărtare, apropiere, eu mă încurc mereu. Vai, zapsi-mă. Adică Rudolf. Își care nume de câine. Rudolf. Ia Xenia lui Moșu. Câinele Da. lui Rudolf. Bang, bang, bang. Nu, Ultimata în mână te omorât. Hai bă, Rudolf, bagă-te și tu în galmă Piper, că e bun cazul, am auzit. Ăla-i, bravo Rudolf. Da, și mai târziu, fratele, o să filmăm, adică știi că o să filmeze cum ne dăm noi pe ATV. Adică o să facem motovlog, vă promit. Mai promis, băiatul ăsta te ține și... Te tope? Asta nice. Ok, am completat și acolo. Oh, băi, ce m-a părăsit ăsta? Ia să tu să filmă Rudolf. 23, ok. Ok, frăților, cam a fost episodul de azi, dar nu uitați să mă like, pa, pa! Pa, oameni